Scoate-l mă din guriță. Gata, bine. Gata, gata. Gata, bine. Gata. Gata. Billy. Hai mă că-l țin eu. Legați-l voi mai sus. Unde mă, ia și leagă? Hai mă, ține că-l țin să mai odihnească. Ia și leagă mai sus. Da, murdăi de căscat. Da. Mama, chiar în căcatul ăla, bă, hai mă să-l dăm de aici, mă. Hai ce să-l mai dai acum? Gata, Billy, gata, lasă. Ia mă cu totul și dă-l în partea aia. Mamă, și miroase băgana și pula în câini. Cum mai vreau să zic eu? Se păca la terasă. Dar lasă puteți să faci ea. La rubă, mă. Mamă, cum am făcut? Ușa! Ia! Ușa! Ușa-l ăla! Ia! Mușcă! Nu mai poate, mă, drag. Apa iar iau. Bulgă! Mușcă! Mușcă-l bine, am zis. Ia! Mușcă! Mușcă! Ia-l bine! I-a rămas dinții acolo. Păi de-aia știți slăbit, mă, că nu e scos, nu e antrenat, nu e...